E bună asta. Dar înainte să înceapă proba, eu vreau să mă asigur de ceva. Da. Hai, copiii mei. Da, vreau să se vadă, protestez, da? Fără chiftele, vă rog frumos! Fără chiftele! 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 Sunteți gelos pe noi că am câștigat cu chiftele și acum nu știu de ce e așa mare tam-tam că... Wow! Mai faci, bă, chiftele, Cătălin? De câte ori vreau eu. Și am zis, da, că nu mai faci chiftele, să fac și un cadou. Ți-am adus, uite, una, dar stați și ea. Fii atent. Ce n-a avut și el bani, mi-a ceva interesant, mi-a luat ăla de 2 bani. Cred că i l-a dat cineva degeaba. O să l-a găsit pe acolo. Când o să te ia furnicăturile pe spate când pierzi în seara asta, te scarpi. Ei, las că vedem noi care furnicături. Mai mulțumesc foarte mult. Scărpinici, auzi între mine, scărpinici. Eu cred că iau nevoie de scărpinici. Ok, înțeleg. Caterinca, dar noi ce gătim azi? Până la gătit, stai să mai vorbim despre ce ai mai câștigat tu azi. Ai câștigat proba cu cureții, ceea ce înseamnă că ai dreptul Da. să oprești câte 2 concurenți din celelalte 2 echipe. Din 15 în 15 minute. Blochez din start și din echipa MOV și din echipa verde. Cu siguranță, Laura și Nobo vor fi blocați în același timp. Hai, dă, mă! Îți dai seama ce înseamnă la MOV 2 din 4, iar la verzi 2 din 5. Este dramatic, dacă nu mai mult de atât. Tot nu câștigă, mă. N-are, mă, cum. De ce n-am cum? Ai câștigat și tu Uite, odată specul ăla care... Uite că așa e. Băiatule, bă. Bă, Din băiatule. cauza lui nu câștigi, mă. Cum ai ajuns tu în 4, mă, că ai câștigat? ce ești, Tu ai bă. ajuns în 4 că ai câștigat mereu, mă, băiat, mă. Păi ce, mă, Dumitrescu are voie să guițe, mă? Tu mereu ai câștigat, de-aia să ai 4 oameni. Bă, Dumitrescu, stai și trecut în gură, bă, că ai făcut 0 farfurii, ești nebun la cap. 6 în echipă și ai făcut nimic. Taci din gură, bă. Doamne, mă întorc capul la seara de ieri și nu te văd, Dumitrescule, nu te văd, nu te văd, nu te văd. Schilele-i, mă, atâta, mai ai răbdare să termine proba, mă. Nu te băga în seamă, puiule, stai liniștit. Pe ce ai, mă, când o să ajungi și tu la 13? Oho, nu știu în ce sezon o să te admezi vreodată. Am să vă spun care este ingredientul de azi. Te rog. Prietenii noștri, Iosif și Marius, au fost astăzi într-o pădure și ne-au adus ceva bun. Frați și mure. Castane! Castanele favorite ale lui Dumitrescu. Bă, dar tu ai ce ai cu mine astăzi? Bă, mă, lasă-mă dracu în pace. bă, castane. Ți-am adus castane din 3 țări? Ce vrei, mă? Ți-am adus, bă, castane Ce din vrei, 3 mă? țări? Ce El mai trage ai cu cu spatele cu indiferență. Du-te, mă, în lumea ta, mă, lasă-mă în pace, mă. Unde să mă duc, mă? Castane. Ia mâna, ia mâna. Dar nu este șeful. Ia, mă, mă, Primari. pușchela. Eu i-am spus așa. Primărița seamănă cu antracuco. Știți cu ce înseamnă antracuco în grecești? Apa minerală. Deci când o desfaci, face și gata. Nu înțeleg ce dracu să bagă în seamă cu noi. Lăsați-mă să-l mângâi. Bă, du-te, mă, lasă-mă. Hai, mă, să dăm drumul la gătit, mă, că... Stai, mă, să te mângâi. Vezi că vrea să-ți dea ghinion, bă, Nici ți-a mă dat apropii de ghinionul. tine, bă, nici mă uite așa. Mă enervează maxim, mă scoate din ale mele tare de tot. Și de-aia încerc mereu să fiu zen. Dragii mei, orice ați găti astăzi trebuie să fie cu castane. Și, Doamne, iartă, facem cu castanele. Eu când eram mic să sărea la castan, acum nu știu cum e. Să-mi bag piciorul ei, să știu cum se gătesc castanele astea. Chiftele de castan.